Acum urmează Marta Vorbăreața pe Minimax. Promo. Când se așterne noaptea, apare un erou, o legendă misterioasă al cărei nume este cunoscut de toți băieții răi. Fie-vă frică răufăcătorilor, pentru că a sosit Zoro, apărătorul dreptății. Zoro, în fiecare zi pe Minimax. Se petrec lucruri bizare în Londra. În tot orașul se vorbește despre cazuri misterioase. Dacă nici măcar experimentații detectivi de la Scotland Yard nu-și pot face datoria, nu am de ales. Chemați echipa de super detectivi. Calea misterelor. În fiecare zi pe Minimax. Fiecare obiect are o poveste. Chiar și un baton de ciocolată îți poate spune multe. Boabele de cacao, de exemplu, din care e făcut batonul, nu sunt deloc gustoase. Prima bicicletă nu a avut nici măcar în timp împreună obiectelor și veți afla răspunsurile. Odată, obiectele, în fiecare zi pe Minimax. De fapt, nu în anii 50. Când eram de vârsta ta. În cazul meu, când un adult spune asta, se întâmplă ceva incredibil. Sunt trimis în trecut când adultul avea 10 anișori. O mică intervenție în trecut. Cred că petrecerile de zi de naștere din anii 50 nu erau sălbatice. Schimbă viitorul pentru totdeauna. N-avem nicio secundă de pierdut. Se pare că pe aici nu e o scurtătură, dar îți promit că va fi utilă în viitor. Când eram de vârsta ta, în fiecare zi pe Minimax. Alvin. E adevărat Biroul directoarei. Du-te! Te rog! că Alvin poate fi cam exagerat. Dar e totuși un prieten bun. Alvin e un glumeț. Alvin și veverițele, în fiecare zi pe Minimax. Ați urmărit promo. Publicitate. E atât de ieftin! E Kaufland cu reduceri de până la 33%. Între 15 și 19 ianuarie. Zahăr cristal 1 kg, 2 lei 89. Mere Star Crimson 3 lei 99 kg și Aldis salam vienez 500 de grame 19 lei 99. Kaufland. If I say she's an icon, she's an icon. The greatest of all time. Iconic. The supermodel of concealers. Crezi în visurile tale? Trezește-le cu prospețimea balsamului de rufe Semana. Într-o lume care a uitat să viseze, lasă-te inspirat de Semana Extra Fresh. Oferă-le hainelor tale o prospețime de lungă durată cu Semana Extra Fresh. Semana, parfumurile care îți inspiră visurile. Prin tehnologia Equality folosită de Comfy Premium, conținutul este distribuit în mod egal în scutec, prevenindu-se atât scurgerea lui, cât și fenomenul de bulgăre. Scutecele Comfy Premium, făcute de mămici. Încearcă noul detergent lichid Savex Premium, mai eficient ca niciodată împotriva petelor de grăsime și a celor colorate. Acum cu un aspect mai elegant și strălucitor. Savex Premium, pur și simplu ideal. Secretul pentru ca ea să pornească într-o nouă aventură? Rucsacul tău second hand. Deoarece atunci când vinzi pe Vinted, faci ca totul să fie iarăși nou. Doar fotografiază, încarcă și vinde cu zero taxe. Copiii cresc în fiecare zi și încep să descopere lumea. Alege pentru ei Danonino cu calciu și vitamina D și susține-le aventurile cu premii atractive. Cumpără Danonino de minimum 10 lei, înscrie bonul pe site și poți câștiga premii săptămânale sau o excursie la cel mai mare parc de distracții la Paris. Danonino. Aventuri mari pentru cei mici. La Kaufland ai branduri mari la prețuri mici. Între 15 și 19 ianuarie. Conservele Ardealul cu 25% reducere. Mezelurile Sisi cu 20% reducere. Și cafeaua Don Cafe cu 30% reducere. Kaufland. Rupe când întins pe balcon, strâng doar praf sau fum sau vecinul meu Ion le culege de pe pământ, luate de vânt. Cu Lenor Fresh
Prospețime incredibilă ca de rufe uscate la soare. Lenor Fresh Air. Covrici cu ștaif. Covrici cu cranț. Când cauți răspuns la ce mâncăm bun azi, cottage cheese original de la Prezident te inspiră. Perlele de brânză proaspătă cu smântână cremoasă îți dau idei de gustări bogate în proteine, de rețete delicioase sau momente de răsfăț. Ideile vin ușor. Cu Prezident, plăcerea e creativă. Prezident, avec plaisir. Secretul pentru încă o săritură? Costumul de baie second-hand al puștiului tău. Deoarece atunci când vinzi pe Vinted, faci ca totul să fie iarăși nou. Doar fotografiază, încarcă și vinde cu taxe zero. Nu porți, vinde! Încearcă Actimel cu vitamina B6, dar și cu vitamina D, gata să susțină sistemul imunitar, și colecționează cele 16 sticluțe diferite Sonic 3. Actimel susține sistemul imunitar în fiecare zi. Sonic 3, exclusiv în cinema. E pentru familia mea, e Kaufland. Între 17 și 19 ianuarie, puiul de odinioară, pui grill 14 lei 89 kg, roșii cherry, caserolă de 500 de grame 7 lei 99 și Cio Oven chipsuri 6 lei 79 punga de 125 de grame. Kaufland. Pregătită să strălucești chiar și fără machiaj? Cu noua apă micelară Nivea Skin Glow, care îndepărtează toate urmele de machiaj și este infuzată cu 5% serum, oferind strălucire și luminozitate tenului. Noua apă micelară Nivea Skin Glow, infuzată cu serum, dezvăluie strălucirea pielii tale. Nivea, pentru piele. Descoperă noile ape micelare Nivea, infuzate cu serum. Dincolo de geamuri nu e loc să poți întinde rufele și afară de le-ai întins. Ploaia le-a prins. Cu Lenor Fresh Air le-ai spălat toate rufele înăuntru le-ai uscat, dar miros de parcă au stat la aer curat. Prospețime incredibilă ca de rufe uscate la soare. Lenor Fresh Air. Simte un nou nivel de hidratare. Noul lapte de corp Nivea, acum cu acid hialuronic 100% pur. Menține pielea hidratată pentru și mai mult timp. Când pielea noastră arată atât de bine, prinde mai multă încredere aici, aici și aici. Noul lapte de corp Nivea, acum cu acid hialuronic. Simte diferența pe pielea ta. Nivea e pentru piele. Cu Notino, frumusețea devine o joacă. Notino aduce reduceri de până la 20% și livrare gratuită la toate produsele. Notino, today is yours. Feel good. Fresh, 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 fresh. Apă sos, bebe, apă pastă de osuc, ceai, cafea, curat, mirodeni, biscuiți. Bebe, bebe, ciocolată, pastă, pui, pate, ouă, brânză, cașcaval, negătit, pui, cremă, fresh, suc. Ați urmărit publicitate. A fost un câine obișnuit, făcea și, dar a mâncat supă.